și astăzi ne jucăm un costume pe Blockstrike. Sincer, eu nu când am văzut cum arată la început, deci abia dacă am intrat pe harta asta și mi s-a părut așa de tare cum arată. Ia, avem aici băuturi, cred. Înainte toate jocul, harta asta ne lasă să facem chestia de genul. Bă, mamă, deci arată fix când este iarnă și, bine, acum nu știu dacă ați mai observat în ultima perioadă în România, nu prea ninge. Bine, acum când vorbesc eu este aproape, este 31 mai, deci aproape vine vara și noi vorbim despre chestii de iarnă, dar nu contează. E un costume mișto de vă observa mai mult decât să jucăm, pentru că da, ideea acestei serii să jucăm și jocul în sine cu pușcături, dar ideea e că e și fain să-l vedem costume-urile făcute de comunitate, pentru că update-urile, ați observat, apar foarte lunar și eu, ca să mai umplu ceva content pe această serie, trebuie să fac și costume-uri. Dobri veci. Wow! Și mișto arată. Asta e bucătăria aia. Ar fi mișto să interacționeze chestiile cu mine. Ia. Bun. Asta chiar arată tare. Masă de Crăciun. Nu înțeleg de ce e chestia asta într-un fel, înseamnă că n-are textură într-un fel. Geamul văd că nu-l poți să-l spargi. Se serie, da. Deci mă așteptam să fie despre Uniunea Sovietică, că dă prea mult vibe-ul ăla. Uite, și la televizor trebuia să fie ceva, dar datorită că e buguit textura, da. Da, și am uitat să vă arăt noul cuțit. L-am primit și simplu, mă jucați, deschideam doar o cutie să văd dacă îmi pic un skin și la o armă anumită, că doream să-mi pice la o anumită armă și mi-a picat la cuțit. Mișto skin-ul, nu mă așteptam să-mi pice. Ia, robinet, bă, deci cine n-a văzut robinetul ăsta? Felul de robinet care era așa făcut așa de economie, gândește-te că eu am prins pe cineva care avea așa robinetul și tot timpul trebuia să ba la duș, ba la cadă, ba la chiuvetă și așa tot trebuia și chiar era interesant ideea. Cumva face și economie și cumva era și interesant. Eu n-am avut așa ceva, aveam și la robinet și la chiuvetă și la dușier, la cum îi zice, la cadă. Tare interesant, dar e ce mișto-i. Mă enervează că mobila și totul este pe culoarea asta. Ori sunt niște texturi puse de persoane și cumva jocul le cenzurează, pentru că poate sunt niște chestii mai vulgare într-un fel. Bă, dar așa asta, bă, balcon. Balconele astea, nu știu dacă sunt făcute din lemn sau plastic, chiar nu știu. Am văzut că multe dintre ele, dar sunt făcute din plastic, din lemn și poate să fiu și din beton, dar alea sunt destul de rare, ce am observat. Sunt din metal sau ceva pe acolo. Tare, aici chiar arată mișto. Îmi plac hărțile lucrate, să știți. Ia. Nu putem să deschide. Vreau să văd ce la ultimul etaj, dacă putem să ajungem la acoperiș. Mamă, deci felul ăsta de scări de blocare, urci în felul ăsta și dacă faci o leacă, ferească Sfântul, o călăgie, apare o babușcă și începe să te facă de toate felurile nesimțitule, cu 0 clase, cu mătai care do educat. Chestii genul că faci o leacă, că ai făcut doar un sunet, ai zis hai să mergem acolo și așa foarte încet și pe aia e sub babușca de aia. Orice simplu. E felul de blocare, cred că ar fi o fel de femei de asta bătrână care cred că te-ar face de toată, ți-ar umplu frigiderul de nu știu ce cu tine. Dar, bă, ia, nu merge la fiecare scară. Ar merge prea înlăguit după. Dar, sincer, eu nu, costume pot să-mi dă vibe de amintiri când eram mic. Bine, la mine nu era în felul ăsta să fii
pe un idiot ești conjurat de clădiri, nu chiar așa era. Bine, vă dați seama că noi, în timp ce noi vorbim și, cred că în timp ce se mai uită și ucraineni și roșii la contul meu, vă dați seama că străinii, oamenii din afară, când văd construcția asta, pentru dânsii li se pare foarte dubiosă, foarte sufăcoantă, adică li se pare așa, cum să vă zic, ciudat, greu de observat. Noi care suntem în Europa de Est, cam trecem cu ochii de Hrușciova. Bine, asta Hrușciova, da, are vreo Hrușciova principal. Bine, Hrușciova, ca să știți ce înseamnă, este denumirea clădirilor. Și cumva astea au vreo 3 etaje. Băi, vehiculul ăsta sovietic, dar nu știu dacă e făcut în Ucraina, în zona Ucrainei sau în zona Rusiei. Nu înțeleg ce chestiile astea mi-e dâns. Și taie la ochi pentru că e cel mai deschis la culoare, diferență pe aici. Adică tot e așa întunecos. Era fain să și ningă și să fie un ambient de la când mergem pe aici să auzim cum e vântul ăla de iarnă. Ar fi prea criminal, da? Uite că nu cred că se poate să pui așa ceva pentru că ar genera prea mult lag. Dar nu mă pricep cu programatul la... Nici nu știu pe ce este făcut Blockstrike, că credeam ori este făcut pe Unity, ori altă nu știu, site ăsta sau care face jocuri, nu știu, nu prea... Eu în principal când am jucat prima oară jocul ăsta, credeam că e făcut în Unity, că are felul ăsta de Unity, textură și aici trebuie să fie ceva sovietic, dar e cenzurat într-un fel, sau nu e textură. Da, asta e harta. Și aici e felul ăla de parc care la anumite ore o călăgi de copii și unii se zbeară, nu mai știi ce să le faci. E felul de parc sovietic și tare și toboganul ăsta, tobogan. Cred că s-a pronunțat bine și chiar funcționează. Zici mașina asta, poți să o conduci să... Nu văd că doar că nu te lasă. Sunt curios dacă vreodată vom avea în Blockstrike mașini să conducem. Adică la asta chiar m-am gândit tot timpul. Cum ar fi pe jocul ăsta noi să putem conduce? Pentru că ar fi chiar interesant, dar și tâmpit în același timp. Dar să vă zic că asta e harta. Da, fraților, cam pe acest episod eu am fost Radu Rosu și da, dacă v-a plăcut acest episod eu am fost